Crăiasa din povești, de Mihai Eminescu. Neguri albe, strălucite, naște luna argintie. Ea le scoate peste ape, le întinde pe câmpie. S-adun flori înșezătoare, de păinje întorță rumpă, și anin în haina nopții, boabe mari de piatră scumpă. Lângă lac, pe care norii au urzit o umbră fină, ruptă de mișcări de valuri ca de bulgări de lumină, dându-și trestia într-o parte, stă copila lin plecată, trandafiri aruncă roșii peste unda fermecată. Ca să văd un chip, se uită cum aleargă apa în cercuri, căci vrăjii de multe lacul de un cuvânt al Sfântei Mercuri. Ca să iasă chip în față, trandafiri aruncă tineri, căci vrăjiți sunt trandafirii de un cuvânt al Sfintei Vineri. Ea se uită, părul galben, fața ei lucesc în lună, iar în ochii ei albaștri toate basmele s-adună.